Привет, второй рилс. Лыж, astăzi filmăm în nu știu ce. Vedem оружие care da, normale. În comandă boi într-o carte care n-am filmat niciodată, care aici. Comisariat, am filmat Urban, am filmat mai timp că nu ce vor. Haidem să vedem și aici. Și albastru n-are niciun punct și minuri. Filmez cu paravanul. Mai am încă 13 miștri cu rubne de 48. Eu mai dau mie bazuși. Da, am văzut. Se jucăm de la 2, mă cămușca mea. Nu prea merge genii. Așa. Hai! Eu nu pot să țintesc. Stai aici, nu-i vrag cu vorote, nu-i ce vorote. Încă unul. Încă unul. Las colacele peste de mă. Hai. Unde-i? Cosarul la mine. Все, eu fug, все. Ai. Igvână, fă tu treaba de-am. Cred că azi mâine sau mâine să ne buran. Să văd ce ori n-are și primul că mi apare cobra, nu e o cobra. Stai. Numai headshot nu poți da. Pentru că nu scanire. Așa strici, nici până nu văd. Все, am fugit. Raptor. Nu știu cine. Nici clanul de rând, nu știu. Nu e în top înseamnă că... Oi. Nu s-a dus glonțul. Ia ca braneau. Partea asfalt. Dar și intră toți în noi. Trebuie să intri pe ochi. Așa de unde trage? Am eu. Și am dacă ies și ăsta, ies și eu. Că nu n-ați ceva interesant. Nu acum. Și rămân mai puțin. Îți dăm cu drujnicul. O 130 viață nu mult. O să ne vraneam. Da. Și aici se mântuie videoclip. Cam scurt, dar n-am și face. Să filmez, cred că azi încă un videoclip, nu știu cu ce, când ați vorbit. Ia cu unul.
Încă unul. Și mai bine. Să că mai rămâne măleac. Ești așa că stoi cu drușnic. Nu putem cu drușnic. Și a luat unul. Dacă ies și asta. Dar nu cred să ias. Amu. Până n-ați mă și deodată cred că n-ați să leși. Să strici nici eu ăsta. Iată. Nu-i. Am auzit treaba vecu. Aud treaba vecu, dar nu știu unde. Hai, tras. Hai, iată. Și uite așa se mă întâlnești videoclipul meu. De seara filmăm un videoclip cum vorbesc pe Skype.